Tot ok? Trebuie să mă uit la cameră. Da. Sunt foarte emotivă, nu o să meargă bine. Sunt Alina Kasperovski de la Fundația Comunitară București. De 7 ani organizăm Swimathon, un eveniment care a reușit să strângă bani pentru mai mult de 100 de proiecte din București, mari și mici. Mă numesc Munteanu Andreea, sunt parte din Asociația Caravana cu Medici. Ajungem cu servicii medicale la oameni din zone defavorizate. Mă numesc Alexandra Tânjală, reprezint Asociația Sister. Am ajuns la 5300 de beneficiari din 13 județe. În ultimul an am ajutat câteva sute de oameni să își ducă animalul la doctor. Am discutat cu peste 3500 de elevi despre ce a însemnat perioada comunistă, ce putem învăța. Sunt tare mândră să spun că în ultimul an am susținut peste 10.900 de tineri, de copii și de vârstnici. Am reușit să interzicem vânătoarea la carnivorele mari. Am oprit inițiativele care ar fi afectat independența justiției. Am închis 56 de orfelinate. Susținem de peste 5 ani 2200 de copii din centrele de plasament. Am construit la Spitalul Marie Curie o secție de cardiochirurgie pediatrică. Noi am început cu taberele de la Brănești în 2014 pentru că am identificat o nevoie. Aceea că și copiii bolnavi vor să se joace. Acești oameni și alte câteva zeci de mii la fel ca ei, voluntari sau angajați ONG-urilor din toată țara, sunt motorul unui fenomen ale cărui rezultate nu pot fi contestate de nimeni. E un fel de stat paralel, în care organizațiile non-profit, susținute de donații la milioane de cetățeni, astupă golurile lăsate de neputința instituțiilor tradiționale. Salvează vieți, deschid minți, sudează comunități, modifică legi, construiesc spitale. V-ați întrebat vreodată care este dimensiunea acestui fenomen? În România sunt înregistrate oficial 116.000 de organizații neguvernamentale, de 2 ori mai mult decât erau în urmă cu 10 ani. Nu toate sunt active în mod constant și nu toate se ocupă cu acțiuni caritabile. Tot ca ONG-uri sunt înregistrate și asociațiile profesionale, federațiile sindicale, federațiile de fotbal, universitățile private și alte entități care urmăresc mai degrabă interesele unui grup bine definit. Așadar, numărul ONG-urilor nu este cel mai relevant criteriu pentru a putea înțelege impactul acestui sector. Cheia stă, de fapt, în sursele de finanțare. Un ONG se poate finanța din mai multe surse, începând de la donații individuale sau sponsorizări ale unor companii, până la subvenții primite de la stat și colectarea 2% din impozitul pe venit. Marea schimbare pe care România a cunoscut-o în ultimii 10 ani stă în creșterea considerabilă a numărului de cetățeni dispuși să doneze pentru o organizație neguvernamentală. Dacă în 2007 doar 964.000 de români direcționaseră 2% din impozitul pe venit către mediul neguvernamental, 10 ani mai târziu numărul lor se dublase. În aceeași perioadă, cuantumul banilor proveniți din această sursă a crescut cu 250%. În 2017, de când există ultimele statistici, cifrele arătau așa. O creștere uriașă au înregistrat-o donațiile prin SMS. În 2018, numărul acestora a crescut cu 74% față de anul precedent. 370.000 de români au trimis mesaje însumând peste 28 de milioane de lei. Anul trecut, numărul de donatori prin SMS era de 41 de ori mai mare decât cel înregistrat în 2013, iar suma donată prin SMS se mărise în doar 5 ani de 65 de ori. În 2018, Asociația Magic Camp, care ajută familiile copiilor bolnavi de cancer, acoperind practic o nevoie pe care statul nu o poate gestiona, a strâns peste 500 de milioane de euro în urma unei campanii de donații prin SMS devenită virală pe rețelele de socializare. Această relație directă între oamenii dispuși să doneze și ONG-uri generează rezultate incredibile. Pentru a câștiga încrederea donatorilor, organizațiile prezintă constant rapoarte de activitate și îi țin pe oameni la curent cu derularea proiectelor. Asta aduce încredere, iar încrederea generează donații mai mari. Donațiile mai mari înseamnă mai multe proiecte și un impact social tot mai important. Așa s-a ajuns practic la campanii uriașe de strângere de fonduri, intens mediatizate și apreciate public. Asociația Dăruiește Viața a început prin a strânge bani pentru renovarea unor secții din spitale. Banii s-au strâns și secțiile chiar au fost renovate. Așa că oamenii au continuat să doneze și Asociația Dăruiește Viața a trecut la următorul nivel, construirea de la zero a unui spital. Până la finalul lui 2018, au strâns peste 2,6 milioane de euro numai din donații individuale, iar spitalul e aproape terminat. Impactul uriaș al acestui proiect a făcut ca la donațiile individuale ale cetățenilor să se adauge încă o sursă importantă,
donațiile companiilor private care alocă sume tot mai mari pentru bugetele de sponsorizări. Anul trecut, peste 19.000 de companii au direcționat bani către ONG-uri, valoarea totală a donațiilor fiind de 1,3 miliarde de lei, adică peste 270 de milioane de euro. E un fel de bulgăre uriaș de zăpadă al schimbării în societatea românească. Și nu e vorba numai de donații în bani, ci și de implicarea tot mai multor oameni dispuși să facă voluntariat. O statistică realizată în 2015 arată că 68% dintre ONG-urile din România nu aveau angajați și se bazau exclusiv pe voluntari. Mulți dintre ei se implică în acțiuni care nu au vizibilitate publică sau finanțări uriașe, dar produc efecte. Pe lângă campaniile derulate de ONG-uri devenite deja celebre, mii de organizații din toată țara acționează în diferite domenii și sunt susținute de un număr tot mai mare de cetățeni dispuși să doneze. SOS Satele Copiilor ajută de peste 20 de ani copiii din medii defavorizate. Asociația Caravana cu Medici merge prin satele României și oferă consultații gratuite oamenilor de la țară. Asociația Inima Copiilor aduce din străinătate medici pentru a opera pe cord copii cărora statul nu le oferă nicio șansă. Asociația Ovidiu Ro a creat un program de susținere a familiilor sărace care își trimit copiii la grădiniță, iar programul a funcționat atât de bine încât a fost preluat de statul român și parafat printr-o lege. Ambulanța pentru monumente se ocupă de pregătirea profesională a unor specialiști care să lucreze la restaurarea monumentelor din toată țara. Asociația Hai cu Bicla luptă pentru piste de bicicliști, iar Funky Citizens derulează programe de dezvoltare a spiritului civic. Și lista continuă, inclusiv cu proiecte și planuri de viitor. În următorii 2 ani ne propunem să continuăm reforma sistemului de protecție a copilului. Vrem să facem și o campanie de conștientizare la nivelul Bucureștiului pe tema hărțuirii sexuale. Cât mai multe mame din cât mai multe zone să aibă acces la partea de educație. Suntem în mijlocul unui proiect care vorbește despre cât de vulnerabil este Bucureștiul în caz de cutremur. În următorii 2 ani sperăm să mărim numărul de câini de căutare și salvare civili, de la în prezent aproximativ 20 în toată țara la 50. Am început un proiect educațional care oferă copiilor și tinerilor instituționalizați sau din sistemul de protecție specială meditație la limba română, matematică, engleză și biologie. Cumva să mărim numărul de caravane, ca cât mai mult din populație să beneficieze de ele. Și nu le lăsăm până când nu va fi o soluție pentru toți copiii cardiaci în țara noastră. Gata? Super!